Bine ați revenit, dragii mei, la o nouă filmare. De această dată vă invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită, în acest moment în care tu ai intrat pe acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, pentru bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. Poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi lași în comentarii care variantă a fost cea mai potrivită pentru tine. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra mov. O să te rog să alegi intuitiv. Îți reamintesc că dacă dorești citiri personalizate, te invit cu drag în aplicația Tarot by AI. Acolo o găsești, este o poză chiar cu chipul meu și ne vedem acolo, ne auzim, da, vorbim. Momentan este disponibilă în 3 limbi, așa că te aștept cu drag. Și sper că te-ai gândit. Începem cu numărul 1, cei care ați ales piatra galbenă. Voi începe cu un mesaj din partea oracolului lunii, să vedem ce mesaj ai tu, ce trebuie să știi în acest moment, ce dorește Universul să îți transmită pentru tine. Se spune să conștientizezi faptul că ești iubit. Da, cineva te iubește acolo sus. Universul te iubește. Avem o lună nouă în balanță, deci poate ceva ce se poate întâmpla într-o astfel de perioadă, într-o perioadă de lună nouă. Da? Și mai avem aici o lună plină în Vărsător. Și ți se spune să fii real, să fii autentic. Să te iubești pe tine, să apreciezi tot ceea ce ai în jurul tău. Într-o relație de iubire poate să fie ca o resetare în care acum vă spuneți multe, vedeți exact cum sunteți cu adevărat și unul și celălalt, iar apoi stabiliți dacă mergeți mai departe sau nu. Dacă ești o persoană singură, aici este clar faptul că sunt șanse să apară o nouă relație, să apară o nouă persoană în viața ta, cumva între o lună nouă și o lună plină. Cumva când este luna în creștere, atunci este și bine să începi lucruri. Și ultimul mesaj este o lună însăgetător și ți se spune să crezi în norocul tău, pentru că tu ești o persoană norocoasă. Indiferent ce se întâmplă, tu ești foarte bine susținut de către astre, de către divinitate. Și mai avem o lună în leu, da? Și se mai spune aici să faci ceea ce tu simți, da? Să te desfășori fix așa cum simți. Să vedem acum tarotul ce mesaje are pentru tine în acest moment, ce trebuie tu să cunoști în legătură cu viața ta, în legătură cu situația în care tu te afli în acest moment. Hai să vedem, dragii mei, care sunt mesajele, ce trebuie să știți. A ieșit deja prima carte, este o carte foarte frumoasă. Avem Împărăteasa, care este cartea abundenței, cartea prosperității, confort, văd aici, deci poate te simți confortabil într-o situație sau lupți cu toată forța ta pentru a ajunge la acea stabilitate din punct de vedere material. Într-o relație poate să însemne că partenerul are grijă de tine precum un copil sau că tu ai o foarte mare grijă de partener. Dacă ești femeie, văd că ești o femeie asumată, împlinită, matură, știi foarte bine ceea ce îți dorești. În muncă, da, pe bani, văd abundență, văd o reușită, un proiect frumos. Asul de bâte, următorul mesaj, care înseamnă o nouă activitate pe care tu o faci, o speranță foarte mare pe care o ai, dar și un nou imperiu pe care tu îl construiești. Poate să însemne, în unele cazuri, atenție, și un nou început într-o relație de iubire. Niște activități noi pe care le faci, dar și o pasiune pe care tu o ai aici. Totuși, eu văd o veste foarte pozitivă, văd un nou început. Și din nou avem multe monede. Deci multă abundență. Chiar dacă a fost o perioadă, atenție, de dezamăgire, poate încă este în acest moment. Dar eu văd aici foarte clar că situația aceasta se rezolvă. Ți se cere să fii autentic, să fii sincer. Bun.
În continuare, a ieșit arcana majoră Diavolul, o conexiune aici pentru unii cu zodia Capricorn. Este clar în acest context și cu 2 de bâte faptul că aici tu te afli într-o așteptare. Da? Primul pas l-ai făcut și aștepți ceva. Poate aștepți un răspuns. Unii e ca și cum încercați să dețineți controlul într-o situație, într-o relație anume. Dacă ești o persoană singură, aici văd că sunt șanse să apară cineva în viața ta. Este o persoană puternică, este o persoană foarte atrăgătoare, poate să fie chiar și o persoană care cumva stârnește în tine acea dorință de a trăi, acea dorință de a te bucura de viață. Iar ultima carte de aici a ieșit arcana majoră Cumpătarea. Este clar aici un echilibru la care tu vei ajunge. Este vorba despre vindecare, despre bucurie, despre faptul că vei reuși să echilibrezi o situație. Sufletul tău se poate vindeca. Poți să ai parte de o împăcare cu cineva. Asta dacă ești certat, și aici poate să fie și un prieten. Un răspuns văd pe care cineva îl așteaptă de pe zona medicală pentru unii dintre voi. Va fi o situație în privința căreia nu prea vei mai ști ce să spui. 2 de spade înseamnă o decizie importantă pe care cineva o are de luat. Înseamnă faptul că e ca și cum nu vrei să mai stai în situația asta duală, pentru că văd o energie duală. Văd o energie duală. Și mai văd aici clar o schimbare. E ca și cum tu vei face un salt, simt eu să-ți transmit, foarte mare. După ce vei conștientiza ceva, după ce vei vindeca un anumit lucru. Este clar acest aspect pentru cei mai mulți dintre voi. De la asul de bâte ajungi direct la valetul de bâte. Deci este ceva foarte mare, foarte matur. Ca prin minune ceva se rezolvă, poftim. Poate să fie un moment în care spui gata, eu asta sunt, mă place așa cum sunt bine, nu mă place la fel de bine. Este vorba despre o metodă non-conformistă pe care este nevoie să o aplici. Poate într-o relație de iubire, la muncă. Vreau să clarificăm puțin aici niște lucruri. 2 de spade, regele de spade. Este cineva care manipulează aici? Văd o conexiune pentru unii cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Simt clar energia unei persoane care fie manipulează, pentru că am clarificat arcana majoră Diavolul, fie pentru unii este vorba despre o decizie pe care tu o aștepți și cineva e ca și cum se încăpățânează să nu se decidă, cineva se încăpățânează să nu se hotărască. În cadrul unei așteptări, văd aici că destinul, să știi că te va duce pe o altă cale, o cale la care tu nici măcar nu visezi. Fie această relație urmează să se transforme, fie este vorba despre situația ta profesională, care văd aici că este clar că va trece prin schimbări. O conexiune văd cu zodia Fecioară, zodia Balanță. Și ceva începe să se miște. E cazul să abordezi lucrurile mai matur. Aici văd că vei avea foarte curând o perioadă de însingurare și acum te-aș ruga să te gândești la lucruri pozitive. E ca și cum îți dorești o oră de liniște doar pentru sufletul tău. Dar văd clar și niște secrete care se află. Legate de o femeie, legate de niște bani. Și văd aici că în viitorul apropiat, mie mi-apare iarăși fie o ieșire cu prietenii, fie este vorba despre un proiect la care se lucrează în grup, pentru alții dintre voi. Mai este nevoie de lucru. Poate să fie o petrecere la muncă sau o întâlnire cu niște prieteni în care stai, te relaxezi, te simți bine. Vreau să vedem și acest pachet, ce spune. Wow! Și se spune să te informezi mai bine în legătură cu o situație. Tu în momentul de față ai primit un semn și este foarte bine să îl asculți. Este foarte bine să asculți acel semn.
Se spune să alegi o nouă direcție, să reconsideri puțin relația, situația în care te afli. Se spune clar să reconsideri o poveste în care ești, o situație ciudată, să-ți asculți intuiția. Poate relația aceasta nu este potrivită, poate este nevoie să mai afli niște informații în legătură cu persoana din mintea ta, în legătură cu situația în care tu te afli. Să vedem un mesaj aici din oracolul dragostei. Wow, au ieșit deja mesaje, s-a și întors. Cineva spune așa, că te găsesc incredibil de atractiv. Deci poate cineva ți-ar spune asta sau tu te simți foarte atras față de cineva, față de ceva anume. Ceilalți se simt atrași de către tine. Și cineva spune așa, că simt că am ruinat totul. Partenerul tău simte că a ruinat totul, cineva din viața ta. Și cineva îți spune așa, îmi este dor de tine. Îmi este dor de tine. Și cineva se simte foarte atras. Foarte, foarte atras. Văd aici un conflict care se poate liniști. Să vedem în continuare și acest oracol ce mesaj are pentru tine. Tu aici găsești o soluție, cineva găsește cheia inimii tale sau tu găsești cheia inimii unei persoane. Găsești o soluție pentru ceva foarte drag sufletului tău. Avem iubire, o nouă iubire, ceva important pentru tine. Familia, copiii, un proiect, locul de muncă, viața ta. Da? Și văd aici o puternică legătură cu un bărbat puternic, cineva excentric, cineva care este foarte sigur pe el, știe foarte bine ce își dorește și uite, vei avea un mesaj surpriză. Cineva îți spune un adevăr sau cineva deblochează ceva anume. Este vorba despre o nedreptate pe care cineva a făcut-o. Vreau să văd în acest moment surpriza pentru tine. Surpriza, uite, are legătură cu o veche iubire sau cu ceva ce s-a întâmplat în trecut și cu niște discuții care au loc. Fie aștepți un răspuns de mult timp, fie în alte cazuri. Este vorba despre niște discuții care au loc aici, intense. Și avem un timp pentru distracție, petrecere, evenimente. Surpriza este o petrecere la care mergi, o bucurie pe care o ai. Te eliberezi de o situație, te eliberezi de ceva anume. Și, uite, este vorba despre un suflet geamăn, despre ceva karmic. Despre ceva karmic. Despre o hotărâre. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, te invit și la alt număr. De asemenea, dacă dorești citiri personalizate, mă găsești pe aplicația Tarot by AI și te invit cu drag acolo. Acolo discutăm, mă auzi, mă vezi, ai parte de citiri, da, personalizate. Te invit cu mare drag, îți mulțumesc pentru că mi-ai fost alături, iar dacă dorești citiri pe zodii, te invit cu drag pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu și ne vedem acolo. Să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Să vedem așadar mesaje din partea oracolului lunii pentru tine, să vedem ce trebuie să cunoști, ok? Tot ies mesaje. Cineva trebuie să își cunoască valoarea și să-și clarifice puțin mintea, să-și curețe puțin mintea.
Trebuie să iei o pauză, să respiri într-o tensiune, pentru că simt aici o tensiune pentru cei mai mulți dintre voi. Multe emoții care nu pot fi controlate. Avem o lună nouă în Taur, deci poate să fie un nou început legat de abundență, legat de bani, dar este vorba și despre a conștientiza valoarea pe care o ai. Uite, fă-ți curățenie în mintea ta. Comunică despre cât valorezi, despre cine ești. Și avem o lună plină în Scorpion. Se spune să respiri într-o tensiune în care te afli. Pentru că, așa cum ți-am spus, simt aici că anumite emoții nu pot fi controlate. Ceva merge într-o direcție ciudată, diferită. Trebuie să te eliberezi de ceva, să închizi ceva, să clarifici o situație. E clar acest aspect. Și uite, vezi că divinitatea te ajută, planul divin, intuiția ta. Trebuie să te ridici și să acționezi. Să nu lași universul așa să-și facă treaba. Doar cum vrea el. Hai să vedem. Tarotul ce spune pentru tine. Ce trebuie, să cunoști. Dragii mei, aici simt că cineva își poate controla foarte greu emoțiile și simt foarte multă stare de confuzie. Avem luna, o conexiune cu zodia Rac, Pești. Și au mai ieșit niște arcane majore. E o iluzie, ceva nu este clar. Văd că ai intuiție, însă e ca și cum nu o asculți. Și uite, îmi apare puterea. Aici o legătură cu un leu, dar văd clar o situație ciudată legată de fie locul de muncă, fie legată de prietenii tăi, de o petrecere, de un triunghi amoros pentru unii. Posibil și acest lucru. E ca o provocare, cineva se simte obosit, da? Lucrezi aici cu cineva la ceva. Ești într-o situație pur și simplu tensionată și în unele cazuri simt că tensiunea vine din zona profesională și are legătură cu ceva important. Fie este vorba despre viața ta profesională, fie este vorba despre viața partenerului sau cineva din jurul tău care are de rezolvat ceva și acolo e cu tensiune. Mai e puțin și se ajunge la mal. Mai este puțin și ajungi în niște ape mai limpezi, mai liniștite. Văd o victorie, o bucurie, dar până acolo mai e. Să vedem în continuare ce spune tarotul pentru tine. Din nou au ieșit multe mesaje. Avem cumpătarea. Cartea asta a ieșit și pentru cei de la numărul 1. Și în acest context reprezintă faptul că spiritele se calmează, această tensiune dispare. Poți să ai o legătură cu un săgetător. Apare curcubeul după o perioadă de furtună, după o perioadă agitată. Dar încă nu răsare soarele. Momentan vezi curcubeul. Într-o relație poate să însemne faptul că discutați, analizați situația și încercați să găsiți o soluție. Interesant este că se repetă acest mesaj de pe final cu cei de la numărul 1. Aici văd o decizie importantă pe care cineva o are de luat în viitorul apropiat. Și are legătură cu o schimbare majoră, dar persoana asta pur și simplu nu știe ce să aleagă, nu are cum să aleagă. Poate tu nu ai cum să alegi. Uite, e ca și cum nu vrei să mai auzi sau cineva nu vrea să mai audă discuția, nu vrea să mai audă nimic din ceea ce este în jur. Ia să mai vedem o carte.
ieșit 10 de monede. Poate avea legătură cu un grup mai mare de oameni, poate avea legătură cu familia, dar este clar aici o schimbare destul de mare, care este cumva la roata destinului și apare o bucurie, apare o victorie. Uite. Deci mie mi-apare o victorie. Tu aici aștepți o veste, fie aștepți o decizie din partea partenerului, fie este vorba despre tine că e nevoie să iei o decizie. Și după această decizie lucrurile se schimbă radical, dar într-un mod în care nici măcar nu te aștepți. Este ceva total diferit față de cum a fost până acum. Da? Hai să clarificăm puțin situația. Nouă de monede, 5 de bâte, 3 de bâte. Uite, sunt niște discuții în contradictoriu privind gelozia, privind faptul că cineva nu se simte suficient valorificat, nu se simte suficient apreciat într-o situație anume. Da? Poate sunt niște discuții aici legate de bani pentru unii. 2 de spade. Deci din nou temperanța asta. Deci, uite, cineva trebuie să ia o decizie și acest aspect este destul de dificil pentru cineva anume. Destul de dificil. Mai văd o legătură cu zodia Scorpion, Pești, Leu, Berbec. Din nou Săgetător. Cineva trebuie să privească viața dintr-o altă perspectivă. Da? Poate să fie vorba și despre un sacrificiu. Un sacrificiu care apare a cuiva și cineva se sacrifică în situația asta. Un rege de bâte, văd aici, deci un bărbat energic, plin de viață, un bărbat asumat, cineva căruia îi place așa să trăiască viața din plin. Poate să fie vorba despre un suflet pereche pentru unii care apare sau într-o relație de iubire poate să însemne aici un nou început. Adică o resetare a relației, o altă șansă care se oferă. Ai niște prieteni care te pot ajuta, care îți pot fi alături. Și văd o speranță foarte mare pe care cineva ți-o oferă, cineva care luptă pentru tine. Uite, este un împărat, este o persoană asumată, dură, aparent dură, dar să știi că este o persoană sensibilă. Bun, să vedem acest oracol ce zice. Și se spune și ție, ca la cei de la numărul 1, să alegi o nouă direcție, să abordezi lucrurile diferit, să cauți o altă persoană. Și se spune că mergi. Acesta este timpul potrivit. Deci unde poți să mergi acum, mergi acolo, pentru că acolo este drumul tău, acolo este direcția ta. Această persoană este potrivită pentru tine. Să vedem și acest oracol ce zice. A venit și pisica să vă salute. Hai să vedem. Wow! Ei, aici este un mesaj foarte clar care mie îmi explică multe. Mi-este frică de un angajament. Mi-este frică de o relație, spune cineva. Mă simt teribil pentru că te-am rănit. Deci foarte, foarte important acest aspect. Cineva se simte rău pentru că te-a rănit, pentru că a spus ceva. Și apoi mai avem prietenii și familia nu sunt de acord cu această conexiune. Deci, așa cum bănuiam, este vorba despre fie niște oameni care se bagă între voi,
Fie, în unele cazuri, este vorba despre o persoană care este cumva influențată de către prieteni, de către oamenii din jurul său. Hai să vedem surpriza pentru tine. Surpriza ține de o nouă iubire, o persoană necunoscută. Ceva nou ce vei învăța. O creștere spirituală, o creștere mare, din punct de vedere energetic, pentru tine. Și apoi avem karmă, deci o relație toxică. Noi oportunități care apar. Deci, clar că ceva se închide și apare altceva. Este o persoană căreia și este teamă de un angajament sau de o relație, se mai simte și teribil că te-a rănit și mai are și prieten sau o familie care ăștia nu sunt de acord cu tine. Deci, e ciudat. Poate sunt gândurile tale, poate tu spui asta în subconștientul tău. Ia vezi. Surpriza are legătură cu ceva de valoare, ceva valoros, un cadou scump, ceva de calitate. Și mai văd un bărbat cu părul deschis la culoare, cu ochii deschiși la culoare. O veste care apare legată de cariera ta, legată de un succes. Și mai văd o femeie brunetă, o femeie foarte concentrată, foarte sigură pe ea. Foarte interesant. Vreau să iau și un mesaj din partea îngerilor romantici. Eliberează-te, a venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Și ți se spune despre probleme de familie care trebuie vindecate, care trebuie rezolvate. Și ți se spune că iubirea ta se vindecă pe cât vei face pace cu părinții tăi, cu rădăcinile tale, indiferent dacă mai ai sau nu părinți în viață, indiferent dacă mai ești sau nu copil. Sau poate cineva are niște probleme în familie. Și mai este un mesaj că această persoană este cea aleasă. Și dacă tu simți că persoana aceasta este cea aleasă, este ok să acționezi. Da? Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, poți să-mi lași un comentariu sau să apeși butonul mulțumesc. Mă ajută foarte mult aceste lucruri. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire, dacă vrei să mai vizionezi și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Iar dacă dorești citiri personalizate, te aștept cu drag și pe aplicația Tarot by AI. Acolo ne vedem, ne auzim, sunt alături de voi și vă ofer sfaturi, vă ofer ghidări, vă îmbrățișez cu mare drag. Iar dacă dorești previziuni zilnice pe zodii, previziuni pentru fiecare săptămână sau pentru fiecare lună, te aștept cu drag și pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu dacă ești interesat. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.